Salut! Arestarea. Am ajuns cumva la punctul culminant al poveștii. O să o fac în două părți. Cumva și pentru că e foarte lung și pentru că prima parte a fost extrem de amuzantă. Deci vă jur, prima parte a fost foarte amuzantă. Am făcut caterincă, am râs, m-am îndrăgostit în secție, la propriu. La propriu. Am vrut să fac o cerere în căsătorie în secția de poliție. O să vă povestesc, e foarte, foarte, foarte amuzant. Mergeam pe niște străduțe până ghetou, până capătul 14, lumea știe, care știe zona, știe despre ce vorbesc. Niște străduțe foarte încălcite pe acolo până ghetouri. Văd după o străduță că botul de la un polo, de rutieră, teoretic. Neștiind că și secția se plimbă cu mașinile de rutieră, că na. Aveau acțiune comună cu BPR-ul, vezi, Doamne. Ok. Îi văd că scot botul dintr-o străduță din stânga. Eu cu botul drept. Să vedea clar că n-am cum să... Adică trebuia ori să mă dau în spate, ori să dai în spate, nu încăpeam. De unde ieșeau ei să intru și eu, nu se putea. Nu era nicio restricție de interes sau ceva, pur și simplu nu încăpeam mașină, că e foarte aglomerat, sunt multe mașini și e foarte strâns acolo. Eu zic, bă, hai că nu mă duc să dau bot în bot cu ei. Îi dau drept. Drept să înfunda. N-am știut că se înfundă. Mă uit cu coada ochiului în spate, oamenii s-au dus, cum au făcut așa parc, s-au dus încolo, eu așa, bang, unul într-o direcție, unul într-o direcție. Eu cu coada ochiului uitându-mă, am văzut că s-au oprit și că vor să întoarcă după mine. Bag mașina în parcare, n-aveam unde să mai ducă, să înfunda. Bag mașina în parcare, cobor din mașină, mi-aprind o țigară și stăteam așa, pur și simplu, sprijin mașină și fumam. Vin lângă mine, bună seara, actele. Zic, în primul rând, n-am și în al doilea rând, de ce-mi dați actele? De ce-mi cereți actele? Ce problemă aveți cu mine? Păi știți că v-am văzut la volan, că zic, probabil, da. Asta nu înseamnă că și puteți demonstrați că eram eu și că... Haide, domne, încetează, că nu știu ce, că bla, bla, bla. Că actele. Bă, nene, n-am niciun act. Ce faceți? Că o aștept pe prietena mea. De unde? Păi zic, au urcat până aici, în bloc. Păi ia sunați-o, scoboare. Zic, bă, ai nebunit, pe eu sun pe gagică mea, o deranjez. Poate scuia la produse, ești nebun la cap, pe eu sun și o deranjez pe fată de treabă și să coboare că vrei tu. Păi ce bază pui tu pe mine să o suni? Haideți, domne, terminați că noi v-am văzut, că avem înregistrare pe cameră. Zic, foarte bine, că aveți înregistrare pe cameră, înseamnă că nu mai avem ce să discutăm, nu? Domne, că ești cam tare în gură, că de ce vorbești așa? Și mi-am început repertoriul, zic că m-am săturat de voi, că nu vă mai halesc. Tot repertoriul meu de considerații, adică nu sunt jigniri la adresa domnilor de la poliție, sunt efectiv considerații. Dacă trăim în lumea în care eu, având senzația despre tine că ești prost, nu pot să spun în față că ești prost, e o problemă cu lumea în care trăim. Nu am eu o problemă, e o problemă cu lumea în care trăim. Ăștia iau unul mai în vârstă, mai... Un s-a cerut toate alifile cu un tinerel. Văzând că m-au scos la capăt cu mine, îi dau pe stație. Bă, și vine unul, și aici începe amuzamentul. Bă, vine unul, un fel de... Îl știți pe Găitan din Ferentari? Bă, un fel de Găitan din Ferentari, dar din capătul lui 14 ăsta. Unul cu arfe de ninja, de smardoidă, el a pus pe botul pe la beton șmecheri din capătul lui 14. Bă, am avut 40 de ani așa, nu în vârstă. Se dă jos de mașină, vine la mine. Tai, mâinile pe mașină! Și eu mă uitam la el, zbiera la mine, mâinile pe mașină! Și eu nu înțelegeam ce vrea, deci să pun mâinile pe mașină, adică... Plus că era frig, era decembrie, mașina rece, să pun mâinile pe mașină. Mâinile pe mașină! Bă, ce-ai mă, tată, zic, te-ai nebunit, te crezi în America, ce-ai? Te-ai luat o razna? Da, mâinile pe mașină, nu știu ce, pun mâinile pe mașină într-un final și te zic, bă, ce-ai nebunit, te-ai luat o razna? Într-adevăr, a fost primul care m-a luat așa mai... polițienește, cum să zice, iar mie, sincer, nu venea să cred, adică eram peste băieți, că tu pe ore fraierul ăsta. Ai arme la tine, droguri, chestii, te percheziționez, poți să bag mâna în buzunar, ai ceva în care să mă înțep? Seringi, cuțite, eu în gândul meu zic, bă, cât de prost ești, adică, bă, uitându-te un pic la mine așa, nu par genul să umblu cu cuțitul la mine. Că, totuși, îți dai și tu seama, nu pun om așa pe fața lui dacă umblu cu cuțitul el sau nu. Nu. Zic, stai mă, nene, zic că scot eu tot ce am în buzunare, nu trebuie să bași tu mâna. Ha, golește-ți buzunarele! Bun. Încep să golesc frumos buzunarele, scot tot ce aveam în buzunare, niște bani, telefon, un pachet de țigări, niște pacarete din astea banale de la ce are orice om în buzunar. Și le pun pe portbarajul la mașină. Începe omul. Percheziție în mașină. Deschide mașina. Pac, îi deschid ușa. Băi, și începe omul pe acolo pe mașină să uite, să desface torpedoul, să uită. Eu în cotier aveam niște bani, mai mulți. Nu mai știu, 70-80 de milioane.
kilul meu, nu mă știu. Zic, mamă, și mă gândesc, mamă, nu găsește asta banii și mi confiscă, zic, să vezi ce stau eu cu cereri și cu avocați și cu să-mi recuperez banii, că mi-a fraierul ăsta. Și îl văd așa, gen, îl miros, că se apropie cumva de cotieră. Și zic, băi, nene, n-am permis. Știam eu că asta e problema. Gata. Iese din mașină, închide mașina. Închid mașina, bag cheia în buzunar, mergem pe portbagajul mașinii, unde erau înșirate caretele pe care le scosesem eu din buzunar. Ei, țineți-vă bine. Cine știe, dacă nu știți, puteți să căutați pe internet, Audi A8 D2, o poză cu portbagajul. Pe portbagaj există o cutiuță așa pătrată care este antena de GPS. Mașina fiind din aluminiu, ea n-ai semnal la telefon, la GPS, la nimic. Când ai închis geamurile, a murit semnalul la orice. Și atunci are o antenă externă. Ca e o pătrățel, așa, prins pe portbagaj, scrie pe ea GPS. Lângă antena aia, v-am zis, la caretele mele înșirate. Să uite el așa, ia astea de aici. Le iau, bă, frate, nu exagerez cu nimic, vezi la minții. Iau alea, le strâng, la care omul arăt, disperat, așa, gen panicat, cu mâna spre antena GPS. Asta cu e! Asta ce-i cu aici? Ia-o de aici, ia-o de aici! La care o trag de zi, bossule, moară familia mea, zic, asta e cu tot cu acaretul ăsta, ești de mult cu ăsta, cu tot cu 4 roți, cu să moară mama, zic, e de la mașină, asta nu merge. Mă bag în mașină, închid mașina, o las acolo, iau actele mașinii, cheia, mă bag în mașina de miliție, mă duce la secție. Evident, la secția nouă, la prietenii mei. Prietenii mei cu ghilimele, că ați văzut în filmulețul ăla, când am vrut să intru, stau de vorbă cu ei, m-au împins afară și îmi țineau de ușe. Eu nu știu ce prietenie e asta. Jur, eu nu știu ce prietenie e asta. Eu îi consider prietenii mei, dar văd că ei nu mă consider prieten cu ei. Nu înțeleg de ce. M-am simțit ușor, repet, supărat așa și jignit că n-au vrut să continua relația de prietenie. Da, mă rog, a fost opțiunea lor. Ajungem la secție. Mă duce sus, mă bagă într-un birou din ăla ponosit de cădea tencuială în cap. În stânga, 2 tineri, 20 ceva de ani, 25-6 de ani. O fătucă, bă, foarte drăguță. Bă, o fătucă drăguță rău. Finuță, frumușică, subțirică, îmbrăcată frumos, cu unul mai... Fătălău așa nu prea era de nasul ei. Îi prinsese la furat în Megamol. S-au bătut cu bodyguards pe acolo, a dat aia dăduse în bodyguard, bă, înțelegeți? Deci fata aia dăduse în bodyguard. Așteptau în stânga, eu aici în dreapta pe scaun. Bă, aia milițienii pe acolo, unii plecau, unii veneau, scriau, așteptam să înceapă ancheta lui Pește Prăjită. Ăștia, copiii ăștia, cunoscuți acolo în cartier. Drept șpringari, șuți de buzunare, pula mea. Eu nu-i cunoșteam, eu n-am treabă genul ăsta de oameni, nu știu, nu cunosc, nu mă interesează. Chiar nu-i cunoșteam. Și la un moment dat intră erau mai mulți milițieni pe acolo, v-am spus, să periau, unii făceau ceva, actele mele la mașină erau pe birou, notau, se uitau pe actele la mașină, să făceau ei că fac. Și intră unul. Și o vede pe aia, pe fătuca asta. Eu te cunosc pe tine. Ce? Ceilalți milițieni și eu? Tu ai fost la pușcărie. Ha, săraca, gen așa, vizibil rușinată, lasă capul în pământ, așa. Da. Ia zi ce ai făcut de ai ajuns la pușcărie. Aia săraca, Și toți eram, și milițienii aia, și eu, și toată lumea. Prietenul ei, mustăcea. Haideți, ce zi, că dacă nu le spune la băieții ăștia ce ai făcut. Și le spune, ce credeți că făcusem aia? Bă, vă jur, bă, o fată, bă, frumușică, drăguțică, adică nu era o de-aia care să mâncă bine. Nu, bă, o fată frumoasă. O fată chiar mișto. Ce credeți că făcusem? O prinsese un agent de acolo de la secție în flagrant, în timp ce buzunarea un cetățean. În capătul 14, e furat în geantă, din poșetă, din buzunar, din, nu știu, situație de genul ăsta. Păi, frate, a pus-o la mâna pe ea. I-a zis, stai. Iar asta mică, mânca aia și pizda ei de fată. Bă, s-a întors și când i-a dat o dinamită în gură la Gabor, i-a fracturat maxilarul. Bă, înțelegeți? Bă, o fătucă de 20 ceva de ani. Bă, s-a întors, bang, dinamită în gură, ia de aici, dă-te, bang! Jos Gabor, bă, i-a dat somn. Bă, i-a dat somn la Gabor, bă, aia mică, bă, i-a dat somn. Fractură de maxilar cu nasul. Nu-ți de acolo cu furatul din buzunare și găinării care nu se fac. Dar vă jur că în momentul în care am auzit că tu pe o avut fătuca aia să se întoarcă, să-i tragă un pumn în gură la Gabor.
vă jur că îmi făcusem așa planul. Zic, bă, n-am inel la mine, unde pula mea să am inel? Zic, dar scot cheia de la mașină, o scot după chei și cu inelul ăla de la cheie, mă duc și îi pun așa cheia de la 8 pe deget și zic, fata mea, uite, ia asta și te rog frumos, mărită-te cu mine. Băi, n-ai cum, bă, râdeam, bă, când am auzit, bă, nu mai puteam să mă opresc în râs. Ăia, milițienii aroganți, ăia au șpri, ăia, dar milițienii au râs și un pic. Clar, li s-a părut și lor amuzant. Tu ce ai, domne, de râzi? Mi se pare amuzant. Ok, mă ia pe mine. Începe ancheta. Eu le zic ca de obicei, băi, n-am ce să declar. De ce ai comis fapta? Ce zic eu de obicei, din principiu și de-al dracu, să mă puncte pe puncte. Ăla tânăr, ăia doi de mă opriseră, veniseră și ei acolo. Ăla tânăr, cu actele de la mașină în mână. Mașina avea talon de Germania, numere de Germania și carte de România. Fără proprietar pe ea. Fusese făcută carte de România, dar mașina avea talon de Germania și numere de Germania. Cartea de România, evident, niciun proprietar pe ea. Pe talonul de Germania, numele ăla, Franz Iosif, cum morții lui îl chema pe neamț. Cred pe firmă, dacă nu mă înșel, nici cred că persoană, cred că era pe firmă mașina. Ăla tânăr ia cartea și stătea așa cartea în mână și făcea. Nu se poate. Și mașina asta nu are proprietar. Nu se poate. Deci îți confisc numerele, mașina, actele, toți, ce nu se poate. Mașina asta nu are proprietar. Băi, și a ținut așa vreo 5 în continuu. Mașina asta nu are proprietar, mașina asta nu are proprietar, mașina asta nu are proprietar. La care la bătrânul, ăla a fost dulce. Deci eu că la bătrânul a fost dulce. Am mai avut o situație acolo să vă povestesc și pe asta. După m-a scos cu pistolul din mașină. Vă povestesc și asta. Și când am fost că tu ești domne. Fă de dulce rău la bătrânul. Nu ăla din filmuleț. Altul tot mai bătrânel de acolo. Super dulce. Și ăsta tânăr tot o ținea pe lui. Că-ți confisc mașina, că-ți confisc actele, că-ți confisc numerele. În gândul meu, să nu vorbim să-mi confisc și... Poate îi trebuie lui nevastă ta, că la ce față ai, sigur, de la tine nu primește. La care la bătrânul, lasă pe ăla, lasă pe ăla să abereze. Băi, efectiv, vă jur, îi smulge alea de mână. Îi smulge cartea de România și talonul de Germania de mână. Ia talonul de Germania, să uită pe el, face așa. Vă jur că i-a făcut așa, l-a pus în lumină. Și cerul ăla, bă, are, bă, proprietar, bă, mașina asta, bă, dar în Germania, bă, pufni râsul pe toți pe acolo, îți dai seama, ăștia, fata și pe ăla arestat aceea pe jos de râs de rasta, râdeau ei de... Bă, a fost circul de proprietar. Are, bă, proprietar, bă, dar în Germania, bă. Și îmi dă actele, azi, băiete, actele, îmi dă actele de la mașină. Și începe iar. De ce, cum, în ce fel, de ce. Băi, neniți, hai ca să o terminăm mai repede. Că nu, e... Băi, acum pe bune. Revenind un pic la serios. Deci tu ca polițist, da? Îl oprești pe unul, da? Și bați în sistemul acolo CNP-ului, da? Și vezi că ăla are 20 de dosare penale. 20 de dosare penale. Pe aceeași faptă. 19, 24 sau, bă, multe dosare penale pe aceeași faptă. Niciunul din ele măcar neajungând într-un tribunal vreodată. Păi tu nu-ți dai seama, mă, prietene, că e o cioacă. Pe mâncava și pula voastră dacă era pe bune toată mascarada asta. Păi nu trebuie să fiu, mă, la pușcărie până acum de 22 ori consecutiv. Nu trebuie, bă, să fiu de 22 ori consecutiv la pușcărie, mă. Dar orice om cu un pic de inteligență și seama că e o cioacă și o manevră și o labă. Da? Nu, mă, îmi fac dosar după dosar timp de 20 de ani și nu poate să mă condamne. Lăsați-o. Nu-mi fi toți proști. Nu-mi fi toți proști. Zic, haide să scriem dosarul mai repede, că mă grăbesc, chiar mă grăbeam, trebuia să mă întâlnesc cu unul, să iau ceva, să... Nu mai aveam baterie la telefon. Am sunat-o pe Ragică, mi-a zis, băi, du-te tu, întâlnește-te cu ăla, ia piesele, bun. S-a apucat oamenii să scrie. La sfârșit iar, aceeași poveste. De în acest moment nu mai ai voie să conduci pe drumul public. Cu siguranță, zic, stați liniștiți, zic că numai un metru nu mai merg. Termină dosarul de scris. Semnez, îmi iau actele la mașină și plec. Dar unde mă luaseră ei până la secție, ceva de mers, să zic, un kilometru așa, kilometru jumătate. Bă, un frig, bă, un cancer. Eu când m-am dat jos de mașină, mă dusem jos de mașină într-o bluziță, adică nu mi-am luat geacă pe mine, nu nimic, nici nu mă gândeam că... Ia uite ce merg eu cu frigul ăla, un kilometru jumate, până unde lăsasem mașina între blocurile alea.
Mă uit și eu, vă dați seama, că nu stâmpit. Mă uit și eu în jur. Nu era nimeni, mă sui în mașină, pornesc, zic, două, mi-am scăpat de ăștia. Dau drumul la căldură, dau drumul la încălzirea în scaun, început să scaunul să încălzească, mașina să face cald, zic, mamă, de vis. Bag în drive, plec după loc. Bă, nu cred că fac 10 metri. Bă, din boscheți, de nimic, două. Încă un echipaj de poliție de la secția 9, Valea Punte. Lângă mine. Eu, vă jur, am crezut că sunt tot aia. Și opresc lângă ei și las geamul, zic, hai bă, dați-vă în pula mea cu Caterinca asta, că eu sunt. Și văd că sunt alții. Ăia și panicați, vă dați seama să vii unul și să, da, bă, dați-vă. Bă, am rămas blocat, zic, stați mă, zic, că la voi vine, adică cum? Nu, domne, că pe dreapta cartele, că noi eram în patrulare. Băi, în momentul ăla, băi, vă jur, în momentul ăla, cât am râs eu cu fraierul ăla de mă punea să iau antena de GPS după capotă, cât am râs cu aia mică la secție de a spar maxilarul fraierul ăla, cât m-am amuzat, băi, în momentul ăla, bă, vă jur că mi-a trecut, mi-a trecut orice urmă de amuzament. Și m-am comutat pe celălalt mod. O să vă povestesc în episodul următor ce a urmat și cum am ajuns într-un final pe arestul secției 13. Evident, absolut abuziv. Vă salut, o seară bună!